tale. Da, și tu vrei să o iei, da, să te plimbi și tu, mai inițial și mergi da bușele, dar nu te mai prinde nimeni pe casă. Victor, te lovești pe Andrei, mama. Încet, tu trebuie să-l protejezi, că e frățiorul tău mai mic. Da? Tu ai grijă de el, că e frățiorul tău mai mic? Ce frumoase sunt. Uite, fac castel. Uite. Dar prinde-le bine că o să se împiedice mașinuțele și să nu pot să treacă pe acolo. Ia. Uite-te la el. Eu uite-și pe Andrei. Uite, îl vezi, da? Da. Lasă-l, lasă-l. Victor. Da. Opa! Bravo.